De ce nu v-ați abonat? De ce nu v-ați abonat? Abonați-vă! Bun, salutare tuturor! Astăzi vom face Brawl Stars, Brawl de din Brawl Stars! Yay! Cu Gem Club, cu domnul Carl, cap de cur! Da! Bun, Carl! Cred în tine că poți să câștigi în runda asta. Bun, pula. Nu mai stau cu camera, drag. Help! Ajutați-mă! Ajutați-lor! O, lasă aici. Ori mă lăsați în Pula de bulă. Bun, adică toate șelarul în helicopter și nu vreau să mă las în pace. Iar pe colț nu crezi că nu te văd, da, acolo. Am pierdut. Că, bă, da, voi nu vă puteți duce. Facem toți o alianță anti-Shelly! Șelarul! Helicopterului! Bun, puteți să-l omor pe col. Să-l știi pula. Nu știu de ce stai o camera, dar mă doare că sunt pula. Puțin, acum nu mai mă doare. Iată. Nu, pe Shelly! Pe Shelly! Avem o mică speranță care nici măcar aia nu funcționează. Bă, deci n-am văzut mai proști ca voi, n-am văzut. Bă, jucătorii sunt proști. Uite prostă, nu-mi pasă. Uite, play again. Play again. Play again. Azi, Colt Supra. Am revenit după 1000 de ani care s-a decis Colt să nu se mai joace. Bun. De ce e aproape aceeași ca data trecută, dar nu-mi pasă. Bă, de fiecare dată unde cred că stai cineva o stelă. Care să mă joace, dar nu știu de ce. Bun, ce-am făcut acolo. Am omorât pe Brock. Vezi că te poate mori și de tine. Bun! Bun! Bă, nu sugi cu capul. Uite chiar nu se vede că mori! Bă, lua gemurile pe vașă! Și tu, te ai și dai viață și pe capul cu mâncam. Dumnezeu, în sfârșit. Mă duc aici așa înainte treabă. Cu siguranță. Vezi că ai vrut să-mi dai viață, dar nu. Yes, bine, bă, băieților, și star player. De că am jucat cu Carl. Adică nu știu de ce unii zic că Carl e un caracter foarte prost, adică. Dar pe mine e destul de bun. Mai ales pistolul showdown sau pe duo. Acum am văzut pistolul showdown. Abonați-vă, vă rog. Apăsați butonul de like. Nu știu dacă v-am am îmi place mă iubitare. Nu doar pentru asta. Dar și pentru asta.
Bă, nu știu ce... Brawl Stars, Supercell, sugi pula, dracu. Când stăm într-un film prea mult timp, băi, ceva, dă o travă să moară. Nu e corect, nu mi se pare corect. Deloc. Asta a fost fișuri, dar, na. Asta a fost fiecare. Tara, nu mă supăram. Tara, nu. Dacă îți dau... Bă, din zera, pentru asta mă iei blocare. Bă, că vrei să ne batem, nu? Cred că nu o să stai acolo. Acolo nu e. Mă bag pula în voi de frânge. Capați-i drecu. Mă iau pe două. Scuzați-mă, în jur. Dar voi face la fel dacă ați fi în locul meu. Dar nu mă poate enerva foarte tare pe video clip. Bun. Piper! Ma, nu. E bine că-i... Nu puțin. Spike! Nu joc degeaba mai. Și tu nu mai sta off camera. Please, de bea l-ai luat pe, cum o cheamă, pe Piper. Pe Piper. Triangulation, vaccination. Cred că cineva într-o fișoară asta, de prezență, da. E primul, nu e plată. Piper, bă, măia, cau 10. Mașină. This cannot be. Mă bucur de el. Voi? Nu. Bă, fudi! Care am... Na. Totuși, ai jucat binișor, deci... Mult. Bă, nu știu cum să vă zic eu, am avut pe cineva, îmi pare că era Brock, da, Brock. Bă, deci de fiecare dată câștigam, bă, da, fiecare dată, bă. Bapi 2, bapi 1, am un fi 1, dar mă rog. Hai, bă, dracu, bă, eu. Oh, și ele acolo și ambulangie, bă, nu-aș pula în ei. Brock, dacă ne lăsai în pace, nu s-ar fi, poate. Dacă lăsam. Oricum te omoram, dacă te dai în asta. Și el lăsa Tara. Așa. Și el nu știu dacă de copilării. Era... Am 6 din astea și ele sub 5. Adică... Da. Dar nu în partea aia. Gol! Gol! Wow, dar nu știu, dai. Face e bine. Gol, încearcă să le distragi. Bine. Mersi că măcar ai încercat să distragi ca să nu mor eu. Bravo. Dumnezeu merge. Nu vreau să dau 1000 și ceva de ani. Bine jucat, Colt. Bravo. Chiar mulțumesc că m-ai salvat. Da. Te rog, dă și tu playa gun. Dă playa gun. Dă-i bun.
Deci dacă m-ai salvat, tot mult. Era mai fain dacă vrei să ne jucăm. I'm detecting seismic activity. Îi stai. E interesant. Ce dracu faci? Ia. Bă, nu, să nu crezi că scap. Chiar să nu crezi. Stai, tu fii ok. De ce nu lagră? De ce nu se întâmplă acum, știi? Uite tot cum întâmplă. Bravo. Haide tu cu toate ulițe. Ok, toată lumea are puțină viață. Perfect. Ok. Asta tu vrei să ne mai jucăm o rundă? Ok. Dacă nu vrei, nu vrei So așa. much ignorance. 25 de puncte. Mai-am putut și colectez pii. Drăguțul ăsta de multe. Dar foarte puțin mai am. Colectez 200 de puncte și gata. 100 și ceva, dar mă rog. So much ignorance. Bun. So little time. Cred că te cheamă degeaba, bun. Bă, ce Dumnezeu. Cum îndrăzne să luați aia, mă. Ok, am plecat. Bă, m-aș și cu stângul. Bun! Omoară! Bun, dacă nu omor tu tai în două. Bă, n-am văzut. Jucătură mai proști n-am văzut. Tu puteai să omori, bă. Avei viață. Puteai să omori din două lovituri. I'm detecting seismic Dar activity. Carly poți să facă asta. Ce problem? Bă, bul, hai pe cealaltă parte că tăiem în două drept. Să nu crezi că mă bag cu tine. Mă pot omorâ. Acum... Da. Aos. Putem să fim de aici așa. De aici. Mă dă la tine. Îmi help me. Mă rog, help. Nu, serios, help. Nu tot. Bine, bă, să răspund la tine. Dai seama că am să mă gândesc. Chiar dacă să răspund acolo. Bă, cu prank free. Nu? Da. The rocks Mă joc speak to cu me. el. Damn it, let's go get him. Din câte puteți să vedeți, eu am rang 8 cu Shelly. Pentru că m-am jucat destul de mult cu ea. Solară. Și de ce m-am jucat cu ea? Că am văzut că mici de 100 de jucători cu Shelly și pot să fac asta. Adică nu, omor cu toată lumea imediat. Nu vreau asta, super. Trebuie să-mi place. Și tu mă ieși. Dacă vin spre mine, ce vrei să fac? Avem și 6. Am și jumătate. Ia-le, bă, ia-le, că nu am multă viață. Bă, sunt ca și o viață să mă bat. Praf, este acolo, praf. Bă, nu e acolo.
prea fost de folos, dar ok. Cam atât cu acest episod. Pa, pa!